Ce faceți, fraților? Bine ați revenit! Am văzut acum ce s-a întâmplat în piață cu toate știrile legate de Trump și cu toate scăderile astea din piața cripto și hai să ne uităm acum că s-ar putea ca acum fie să fie atins bottom-ul, fie să-l atingem cât de curând și să ne uităm și să facem o analiză la nivel macro, să vedem ce se întâmplă pe termen oarecum scurt și pe termen mediu. Dar înainte de toate, hai să vedem și pe hodler. Că am tot vorbit despre growth account și despre reward-uri și haideți să colectăm niște reward-uri, că măcar de aici să mai câștigăm, dacă nu din aprecieri la criptomonede. Avem aici growth account-ul unde am văzut, am câștigat 0,25 de dolari. Am pus niște meme coin-uri la staking, Bonk, Popcat, Pengu și am la 15% APR. Hai să-i dăm claim reward și hai să începem următoarea perioadă de randament. Avem tot aceleași, le lăsăm pe aceleași pentru că sunt cel mai mari dețineri. Și hai să-i dăm start earning. Și hai să ne uităm și la Cloud Miner și să-i dăm start la minare de blocuri. Dăm pentru 200 de sparkuri și vedem aici, dăm click pe ele. Și în 20 de minute o să le putem da unblock și o să primim niște bitcoin gratis. Bine, hai acum să facem analiza, să vedem ce se întâmplă cu Bitcoin, dacă am atins bottom-ul sau mai avem puțin. Deci, la nivel de monthly, vedem că am intrat în acest fair value gap, despre care am tot vorbit în trecut. Am mai făcut un videoclip pe tema asta și am zis că sunt șanse foarte mari să ajung aici. Ei bine, uitați că s-a și întâmplat. Și hai să vedem acum până unde se poate duce. Dăm pe un time frame mai mic la nivel de weekly. Vedem că la nivel de weekly avem haideți că o să șterg pe asta la nivel monthly, să facem analiza la nivel de weekly și eventual la nivel de daily. Și văd că mai am încă de la analizele trecute și la nivel de daily un fair value gap care văd că pare că a fost invalidat. Stați să dau și zoom. Dar acum stăm pe weekly. Pe weekly vedem că a ajuns în acest fair value gap. Și haideți să ne uităm și ce fel de retrace putea să facă. Și am mai adăugat un indicator. Uitați aici, am adăugat RSI Divergence Indicator, care îmi indică și când piața urmează să scadă. Și aici se bazează cumva pe puterea de cumpărare din piață. Vedem că aici prețul a atins un nou maxim, deși puterea era destul de mică. Vedem aici că avea un RSI mai mare și aici a ajuns la un RSI mai mic și s-a format o divergență. Deci de aici puteam să observăm că urmează să scadă doar cu indicatorul ăsta. Mă rog, nu este tot timpul lege, dar cam în 70%, 80% din cazuri am văzut că acest indicator merge, mai ales pe time frame-uri mai mari. Hai să vedem acum la retrace, să vedem unde este bottom-ul de fapt. Dacă îl dăm până aici, vedem că un discount destul de bine este când ajunge sub 80.000 de dolari și aproape instant buy. Dar dacă îl dăm, hai să ne uităm puțin și la Fibonacci, un alt instrument de retracement foarte puternic. Dacă ne uităm la Fibonacci, vedem că cea mai bună zonă de cumpărare și zona de aur, pe care majoritatea o consideră foarte bună, este aici. Când ajunge de la 0,618, care este cumva și numărul de aur, când scade sub ăsta, și până aici. Deci, luând în considerare că aici mai avem și un breaker block, un bloc plin de ordine, unde prețul Bitcoin s-ar putea foarte greu să scadă,
sub acest prag. Avem și acest fair value gap la nivel de weekly. Și avem și pe Fibonacci zona de aur la 0.618. Mă aștept ca prețul Bitcoin să ajungă, haideți să-l mai las ca să vedem, să ajungă maxim până la 74.000. Și asta într-un caz în care chiar se întâmplă foarte multe în piață știri negative și dacă e să scadă până acolo și s-ar putea să-și ia reject de acolo. Deci dacă e să vedem un minim pentru Bitcoin în piața actuală, s-ar putea să-l vedem abia aici pe la 74.000. Avem fair value gap la nivel de weekly, avem Fibonacci și avem aici o ordine din trecut foarte multe. Bun, și cam hai să mai dăm un zoom și la nivel de daily să vedem ce se întâmplă. Uitați, la nivel de daily se formează aici o divergență bullish, adică prețul este mai mic și în scădere și puterea de cumpărare, vedeți, a crescut. Dacă stăm și ne uităm, s-a dus de aici și prețul s-a dus de aici până aici. Indicatorul încă nu a marcat-o, probabil are nevoie de mai multe date, să mai aștepte puțin. Doar că pare că deja se face un minim local. Deci s-ar putea ca acum, dacă stăm și ne uităm și vedem un break of structure pe 4 ore, stai să văd dacă s-a făcut și pe oră. Da, pe o oră s-a făcut. Deci dacă vedem un break of structure și la nivel de 4 ore, la nivel de oră am aici order block-ul, a făcut aici break of structure. Da, să și pun break of structure la nivel de o oră. Asta este order block la nivel de o oră. Uitați ce retrace frumos a făcut un order block, s-a dus mai sus. Și văd că și RSI-ul este în continuă creștere. Deci s-ar putea ca de fapt acesta să fie un minim local când a ajuns Bitcoin la 76.000. Da, uitați, la nivel de 4 ore deja mi-a marcat divergența pe grafic. Și aici tot a făcut o divergență bullish. Și prețul a crescut. Dar ca să fii cel mai sigur și cel mai sigur, să avem și un break of structure la nivel de 4 ore, adică prețul să închidă cu o candelă de 4 ore peste. Și ca să vedem un trade foarte bun, mă aștept eventual, după ce închide cu o lumânare peste asta și face break of structure pe 4 ore, mă aștept să fac un retrace. Nu știu la cât o fi. Hai să zicem, poate până aici, habar n-am. Să fac un retrace până la 50% sau chiar până în order blocul ăsta de o oră și apoi să se tot ducă în sus. Bun, hai să vedem ce se întâmplă și pe celelalte criptomonede ca să facem o analiză mai mare. Ethereum. Pe Ethereum nu prea stau eu să fac analiză, dar uitați ce bine mi-a marcat indicatorul ăsta la nivel de weekly, că urmează o situație mai bearish pentru Ethereum. Și dacă ne uităm aici, și chiar și de aici putem să vedem că RSI-ul este în continuă scădere. De aici până aici. Dar prețul, putem să zicem că este în creștere. Așa, în fine, hai că să ne uităm acum până unde poate să se ducă Ethereum. La nivel de weekly, văd că aici în primul rând sunt foarte multe ordine. Aici avem în primul rând cel mai bearish fair value gap la nivel de weekly, deci în situația cea mai negativă în care știrile sunt
anti-Ethereum și tot ce se întâmplă în piață este anti-Ethereum, ar putea să ajungă până aici. Deci de la 1300 de dolari până la 1500 de dolari. Acolo este un prag bun de acumulare. Doar că acum văd că stă destul de bine. Avem aici un alt fair value gap la nivel de 1 week. De la 1660 până la 1777. Și avem aici și un order block. Da, și sunt deja două structuri aici. Order block la nivel de 1 week. Deci nu mă aștept chiar să scadă sub 1500 de dolari, dar în caz că scad sub 1500 de dolari și ajunge eventual la 1300, chiar este o zonă foarte bună de buy. Adică acolo s-ar putea să fie un fake-out din ăsta masiv făcut de acei smart money de piață și ca să le acumuleze la un preț foarte mic și eventual după aia să fac foarte multe X-uri. Bun, și la nivel de daily, toate aceste structuri pe weekly ar trebui să se respecte. Haideți să vedem dacă devine totuși Ethereum bullish. La nivel daily văd că are un volum destul de un volum verde acum. Și dacă faci un volum verde mai mare decât ăsta de vânzare, e un semnal destul de bun. Hai să vedem la 4 ore, nu are niciun break of structure. La 4 ore pare că abia dacă se duce spre retrace. Da, și acum s-ar putea eventual chiar să mai scadă, că de regulă când ajunge la pragul ăsta de discount de 50% și mai are aici un fair value gap, s-ar putea să mai scadă. S-ar putea să revedem Ethereum până la 1700, chiar mai jos. Deci acum cine știe, s-ar putea să prindem un discount de 10% pe Ethereum. Hai să vedem pe o oră dacă este situația mai bullish. Nu. Nu este bullish. Pentru că aici puteai să spui că au făcut break of structure pe o oră. Trecem și textul, break of structure pe o oră. Dar a început după aia și am doge-ul ăsta, care nu este un doge foarte bullish. Și nu am un liquidity sweep fix după ce s-a făcut break of structure, ceea ce nu îmi place. De regulă, când faci un break of structure și să zici că gata, redevine bullish, ai nevoie și de un liquidity sweep înainte. Aici avem liquidity sweep, doar că n-am făcut break of structure, pentru că aici s-a format un nou maxim. La Bitcoin, în schimb, dăm pe o oră. Uitați ce frumos s-a făcut pe Bitcoin. Avem break of structure, aici sweep, break of structure aici, a crescut, retrace în order block și tot s-a dus. De acum sunt șanse mari să se tot ducă. Aici nu arată la fel. Deci situația încă nu arată la fel de bine pe Ethereum cum arată pe Bitcoin. S-ar putea să mai scadă. S-ar putea să-l revedem din nou la 1750, 1800. Hai să vedem și pe Solana rapid. Ce se întâmplă la nivel de weekly. Pe Solana avem fair value gap-ul ăsta la nivel de weekly. Aici de pe la 80 până la 100 de dolari. Deci ăsta este cel mai bearish. În cazul cel mai nefavorabil putem să revedem Solana la 80 de dolari. Mă rog, de la 80 până la 100. Dar ce alte structuri mai avem? Aici avem un bloc de ordine masiv pe care vedem că l-a respectat și hai să vedem, poate este vreo structură pe daily mai clară.
Stați să șterg și discountul ăsta. Da, la nivel de daily este acest. Hai să luăm până aici. Este acest order block. Dacă putem să-i spunem order block, mai degrabă breaker block. Pentru că mai sunt ordine și din trecut. În fine, haideți să luăm pe ăsta, că asta este structura pe care văd că a respectat-o cel mai mult. Și văd că s-a dus în el. Să ne uităm și la preț, să vedem. Da, uitați, cred că se formează o divergență bullish pe Solana. Deci, la Solana vedem prețul în scădere și puterea de cumpărare în creștere. Deci Solana arată și ea destul de bine. Hai să la nivel de 4 ore. Încă nu e nimic concret. Da, la nivel de 4 ore de fapt este ceva concret. Avem pe lângă aici niște divergențe bullish în trecut și asta pare a fi mai mult manipulare. Avem aici doji-uri bullish, adică vedem când lumânarea a scăzut, s-a dus după aia tot foarte sus. Și apoi la nivel de 1 hour, ce ziceam, situația la Bitcoin. Avem aici, hai să luăm, putem să luăm și pe ăsta, dar hai să luăm pe ăsta, că ăsta e cel mai recent, aici s-a format cel mai recent minim. Avem break of structure la nivel de o oră. Ok. Vedem că a făcut sweep, break of structure, s-a dus sus. Avem order block pe o oră. Și retrace în order block și apoi s-a dus tot sus. Aici mai avem un fair value gap care este în combinație cu un breaker block. În trecut, deci aici s-ar putea ca prețul să treacă destul de greu. Dar dacă trece peste acest fair value gap de o oră și îl inversează și crește deasupra, s-ar putea să vedem o revenire în acest fair value gap care va deveni un invers fair value gap și de acolo să fie tot bullish. Și ce targeturi avem dacă îl inversează? Hai să zicem creștere de aproximativ 10%. Depinde de intrare. Bun. Și hai să vedem acum cu SUI ce se întâmplă. SUI la nivel de weekly. Cazul cel mai bearish de la $1 până la 1,5 dolari. Și acum cazul plauzibil, vedem aici tot răsanul ăsta. Este un fair value gap la nivel de 1 week. Dar hai să vedem, vedem că s-a dus puțin în jos până în blocul ăsta de ordine și apoi și-a luat reject. Ce nu-mi place în schimb este că avem volume de vânzare foarte mari și o putere de cumpărare foarte mică. Hai să vedem și pe daily ce se întâmplă. Da, uitați pe daily. Ce divergențe s-au format aici. Pe daily văd că a ajuns în acest breaker block sau chiar putem să zicem order block. Aici a făcut și
break of structure. Aici. S-a format un minim, sparg peste. Zicem order block la nivel de o zi. Deci cam asta este, avem aici fair value gap la nivel de weekly, avem aici order block la nivel de daily, mai avem aici încă un fair value gap pe daily. Deci SUI-ul pare a fi la minim. SUI pare a fi chiar la minim. Și hai să vedem la nivel de 4 ore ce mi-arată. Da, cam aceeași situație și la Solana, ca la Solana și ca la Bitcoin. Uitați, divergență bullish, break of structure, revenire în order block și apoi s-a tot dus în sus. Deci mă aștept ca aici sunt șanse foarte mari să fie bullish. Până unde se poate duce, hai să zicem că revine în fair value gap-ul ăsta. Da, și el poate să vadă o creștere de 8, 9, 10% în prima fază. Asta așa pe termen scurt. Bun, și cam asta este episodul de astăzi. Mulțumesc că ați rămas până la final. Nu uitați să lăsați feedback în comentarii. Spuneți-mi și voi ce părere aveți de aceste analize, dacă vi se par folositoare, dacă vreți să mai vedeți și altfel de analize sau ce altfel de conținut vreți să mai vedeți la mine. Nu uitați să vă faceți cont și uitați, au trecut și 20 de minute și acum primești și reward-urile de la uHodler. Am 2,84, acum am 3,24 de dolari. Deci 0,4 dolari în Bitcoin. Și nu uitați, dacă vă faceți cont cu linkul de mai jos și folosiți promocodul OTCrypto, aveți în primul rând bani cash 5 dolari în aplicație gratis după ce vă faceți verificarea contului și apoi pentru fiecare 1 dolar pe care îl băgați prin aplicație aveți 1 dolar cashback înapoi. Și aceste bonusuri, vedeți, apar aici și puteți să le folosiți când faceți trading. Vă uitați la analiza mea, faceți și voi propria voastră analiză și apoi puteți să vedeți și voi dacă este bine să intrați într-un trade, dacă nu, ce praguri să mai folosiți. Mulțumesc încă o dată că ați rămas până la final și ne auzim la următorul videoclip.